Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Bineînțeles să nu uit de la mulți ani, pentru că este primul clip din anul 2023. În episodul acesta voi prezenta și testa un Buck Boost Converter, model XK 4KX, mai pe înțeles un alimentator în curent continuu, ce poate fi alimentat între 5V și 30V, dând la ieșire tensiuni între 0,5V și 30V. Curent continuu, bineînțeles. Specificațiile cele esențiale: curent maxim de 4 A, tensiunea maximă 30V și puterea maximă 50W. Asta înseamnă că la tensiunea maximă în niciun caz nu putem avea cei 4 A. Hai să și-l alimentăm. Deja am atașat intrarea dintr-o sursă de 24V. Ieșirea am pus-o la acest dummy load. Cam așa arată la prima vedere, la prima pornire. Bineînțeles că din butonul acesta pornim sursa și o oprim. Și rotind acest potențiometru, bineînțeles că modificăm tensiunea respectivă. Meniurile, setările se pot accesa apăsând pe acest buton de aici. Dar mi se pare că dacă o apăsare scurtă se mută pe modificarea tensiunii. Apăsând încă o dată, modificăm limita de curent. Apăsând pe acest potențiometru, mutăm cât de încet sau cât de rapid să modificăm acel curent. Prima cifră până în virgulă, a treia cifră după virgulă, a doua cifră după virgulă și prima după virgulă. Pe butonul de sus modificăm ce să afișeze în partea de jos. Puterea, capacitatea, timpul scurs și înapoi la curent. Apăsând lung pe butonul de jos, accesăm un meniu. Open-Off sau apăsăm pe acest buton, activăm Open-On. Eu îl prefer Open-Off. Ce înseamnă Open-On, Open-Off? Dacă vrei ca în momentul alimentării acestui convertor să fie ca default pe on sau pe off, adică să pornească pe ieșire tensiunea sau nu, în momentul alimentării acestui convertor, acestui alimentator, setezi aici Open On, să fie pornit în momentul alimentării, tensiunea pe ieșirea acestui convertor, sau Open Off. Eu prefer Open Off. Mai departe, sus. LUP, practic este protecție la subtensiune, Under Voltage Protection. Low Voltage e V ăla, dar nu se putea pune V. Și modificăm tensiunea minim, nu putem sub 4,8, dar putem modifica deasupra. Cred că e pe intrare protecție la subtensiune. Dacă scade tensiunea pe intrare sub 4,8, se oprește și acest Buck Boost Converter. Următorul e Over Voltage Protection, adică protecție la supratensiune pe ieșire. Apoi mai departe Over Current Protection, adică protecție la supracurent pe ieșire. Mai departe OPP, Over Power Protection, protecție la supraputere pe ieșire. OAP este Over Capacity Protection, este practic protecție la supracapacitate pe ieșire. Dacă apăsăm încă o dată, vedem că avem limita respectivă. Ce înseamnă acest lucru? Dacă, să spunem, punem 10 Ah, setăm 10 Ah, când va încărca niște baterii acumulatoare, va atinge capacitatea de 10 Ah, se va opri alimentarea pe ieșire. Trecem mai departe. OHP e timerul respectiv, însemnând că oprește alimentarea pe ieșire după un anumit timp, dar nu mai mult de 100 de ore. Între 1 minut și 100 de ore, că aici sunt minutele din câte se vede partea de jos. Multe setări, da, foarte multe. Aici putem seta protecție la supratemperatură. Dacă temperatura acestui are un senzor de temperatură pe acest PCB, dacă atinge, să spunem, este setat în modul de față 80, putem seta până la 110 grade Celsius. Dacă atinge acea temperatură, acest Buck Boost Converter se va opri. Foarte fain. Eu am setat la 80. Mai departe, calibrarea tensiunii pe intrare, adică dacă nu afișează corect, poți să o setezi, poți calibra învârtind acest knop și apeși pe el cu OK. Mai departe, calibrezi tensiunea pe ieșire, la fel, învârți acest potențiometru și apeși pentru OK. Calibrezi și curentul, dar din câte știu și scrie și în manualul respectiv ce am găsit eu, trebuie să calibrezi la un curent de peste 1 A. 1 A și ceva nu contează, 1 A minim.
Așa am citit și am ajuns înapoi la setarea respectivă. Pentru a ieși din meniu, apăsăm lung pe butonul de jos, apăsăm lung pe butonul de sus, că nu v-am spus, o să arate temperatura. Tensiunea pe intrare, scuze, da. Și apăsăm încă o dată lung și apare temperatura. Apăsăm încă o dată lung, scurt, schimbă partea de jos, da, rândul de jos. Apăsând lung, schimbă rândul de sus. Apăsare lungă. Hai să trecem înapoi pe tensiunea pe ieșire, da? Ok. Hai să setăm la tensiunea maximă, să vedem ce curent avem pe tensiunea maximă. 30 de volți pe ieșire. Este setat la 4 amperi limita, dar țineți cont că am limită pe putere de 50 de W. Bun. Hai să mărim consumul, să avem grijă să nu ducem prea mult, atât, și acum reglăm fin. Da, aici afișează un curent mai mare față de ce scrie aici, nu cred că e calibrat bine. Hai să ne ducem la putere, 30 de W, să vedem, ar trebui să intre la 50 de W, să intre protecția respectivă. Să vedem curentul de aici, 1,4 amperi, 45 de W, 48, încă înaintea protecția, dar stai să păsăm să vedem ce se întâmplă cu acel curent, 1,6 amperi. Ce scrie 1,48. Cred că nu avem aici calibrat bine. Hai să vedem puterea și să vedem dacă intră protecția. O să intre protecția la supraputere, da? OPP, da? Apăsăm încă o dată. Am micșorat consumul. Încă o dată pentru a porni. Deci a intrat protecția respectivă. Hai să verificăm încă o dată. 49,5. Da, iese bine. Ca să fiu sigur, hai să calibrăm curentul. Hai să încercăm să-l calibrăm. El spune că trebuie să avem 1 amper, da? 1, hai să punem 1,1 amper. Da, ceva gen. Lăsăm așa. Deci avem cu aproximativ 100 de miliamperi în plus. Păsăm lung pe butonul de jos, apoi pe butonul de sus. Aici nu ne interesează, nu, aici nu. Aici se calibrează. Nu știu. Și apăsăm lung. Și gata. Am calibrat. Este în regulă. Ia să verificăm încă o dată. Ăsta care e? La început măsoară pe minus ăsta. Și așa putem calibra. Mă rog, nu e o calibrare cum trebuie, dar e multimetru care îl știi tu mai precis. Eu asta e singurul care l-am printre cele mai precise, altul nu am. Să măsurăm la 24 de volți. Mărim la 1 amper aici. Și acum să mărim fin curentul, consumul. Bun. Avem 2 amperi. Ia să vedem ce putere afișează aici. 48 sau aici 47. Ok. La 24 de volți avem cei 2 amperi. Hai să micșorăm un pic. Ar trebui să intre în protecție cât de curând. Gata. A intrat în protecție. Apăsăm de 2 ori acest knob. Hai să micșorăm la 12 volți. Aproximativ 12 volți. Să mărim consumul. 2,8.
3 amperi. Poate 4? Ia să vedem. 3,6. Și probabil aici o să intre curentul. Scade deja, de ce? Scade. Da. Foarte straniu. OCP, Overcurrent Protection. Hai să micșorăm la 5 V. 3 amperi. 3,6, 3,7. Și a intrat protecția. Și atât cu testare practică. Să trecem acum la explorarea electronicii acestui Buck Boost Converter. Ce mi-a plăcut la acest Buck Boost Converter este modularitatea. Faptul că este modular, din câte se vede. Are o mică chestie de care nu-mi place, un mic defect, pot spune, parte la partea de răcire. Fiind vorba de acest heatsink, de acest radiator, este un pic într-o parte. Asta înseamnă că acele componente active, probabil tranzistoare MOSFET, nu sunt la același nivel. Eu probabil o să pun un thermal pad undeva pe aici, mai mare, astfel încât să stea mai înalt. Să văd cum pot face. Înainte să desfac partea asta, să deșurubăm acest șurub. Este prima dată, nu am vrut să desfac eu separat. Avem foarte multe diode, probabil diode Schottky și un tranzistor MOSFET. Nu pot distinge ce tranzistor MOSFET este. M-am uitat și cu o lupă și nu disting nimic pe acest tranzistor MOSFET. Ce avem aici? Cred că încep să disting aceste LM358 și ăsta la fel, din câte știu. Sunt amplificatoare operaționale. E o altă diodă Schottky. Cel de aici este șuntul pentru citirea curentului. Să vă citesc ce este și acesta. Este FP5139. Nu știu ce vrea să fie. Câteva tranzistoare pe aici. În partea aceasta, dacă vedeți bine, este M5350B. Este un stabilizator. Mi-am adus aminte de unul cu o denumire la fel. Cred că este de 5 V. Ca să fiu sincer, îmi place cum au decupat PCB-ul. Ca să nu pună presiune acel radiator de el. Ok. Să desfacem și partea din față. Sper că avem și aici zona pentru date, exact ca la USB. Cred că este USB. VCC, alimentarea, plus, minus și TXRX, zona de date din centru. USB. Avem LED-urile indicatoare, cel roșu pentru limita de curent și LED-ul pentru prezența tensiune pe ieșire, cel verde. Între timp am căutat să știu sigur ce este această componentă. E un microcontroller ARM Cortex. Se numește HK32F030MF4P6. Interesant. De 32 de MHz, are și memorie internă, bineînțeles foarte mică. Acesta este driverul pentru afișaj. Bineînțeles că au șters denumirea lui. Gata, să le punem la loc. Cam așa vine. Intră foarte ușor. Click. Ok, eu o să aplic o altă metodă. În loc de pasă termoconductoare, voi pune thermal pad-uri. Cumpărat eu mai de mult, când am făcut curățenia acelei plăci video. Și o să fac așa. Punem pe cea subțire, o să fie foarte fragilă, vedem cum facem. Și pe cea groasă, ca să nu mai stea într-o parte, exact în zona aceasta. Să văd cum pot face.
Așa de fragil termopledul ăsta. Trebuie să las partea cu șurubul goală. Nu știu să fac, să mai pun aici încă una. Da, hai să mai pun încă un thermalpad în zona aceea. Ca experiment am pus tot de aceeași grosime. Dacă ceva nu e în regulă, o să pun la fel, să o pun mai subțire. Mă gândeam că ar fi prea gros, dar nu, e bine. Ok, hai să punem înapoi PCB-ul. Intră foarte ușor. Gata. Să nu uităm de acest knob. Și acum un ultim test așa pe final. Să-i dăm drumul. Să mărim la 12 volți. Cam aici să termin acest clip. Eu vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de acel buton de like, să vă și abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune! La revedere!